mulțumesc mult pentru introducere și pentru ocazia pe care o să o am astăzi de a vă adresa câteva cuvinte despre un domeniu foarte drag mie, și anume sportul. Mai exact, o să încerc să ofer un răspuns la întrebarea cum anume să privim sportul. Iar lucrurile pe care vi le voi spune astăzi se vor baza pe experiența mea personală cu privire la clubul de rugby Aurora Băicoi, un club pe care l-am înființat acum 10 ani deja și un club care a pornit în orașul meu natal, Băicoi, Prahova, un oraș foarte reprezentativ pentru România, și cu bune și cu rele. Eu am fost un copil fericit acolo, dar sigur, există și o mică bulă de prosperitate economică, există și puțină sărăcie, există și copii care ajung ușor la facultate, dar există și copii care renunță destul de repede la școală. Avem și cartiere foarte bine închegate, dar avem și zone ale orașului care sunt mai degrabă marginalizate. În contextul ăsta, unde vine sportul? La un moment dat am avut șansa să lucrez la UNICEF, știți, organizația aceea internațională care se ocupă de bunăstarea copiilor, iar acolo, în timpul petrecut acolo, am dat peste niște lecturi care vorbeau despre combaterea sărăciei prin sport, incluziunea socială prin sport. Sloganuri destul de generoase și de ofertante, dar ok, cum am putea să punem asta în aplicare? Pentru că sportul, în definitiv, la prima vedere cel puțin, vorbește despre o stare de divertisment, de bine, de a sprijini o echipă sau alta. Ok, e o treabă foarte pasională, foarte emoțională, dar cum ai putea să pui sportul în slujba unor cauze precum cele pe care le-am menționat? Ei bine, după scurta mea experiență la UNICEF, am reușit să pun niște bani deoparte și am zis să încerc să pun în aplicare ideea asta de a pune sportul în slujba comunității. Și am zis să mă apuc de treabă în 2011, doar că prima întrebare pe care mi-am pus-o, ok, totuși, dar cu ce sport? Că sportul e destul de mare, sunt nenumărate ramuri pe care să o aleg. Și m-am aplicat cel mai tare asupra rugby-ului, un sport care poate pare puțin exotic la noi în țară. Aveam să aflu că, de fapt, lucrurile nu stau așa și asta datorită unei experiențe pe care am avut-o în 2007 în Franța, la Toulouse, unde am reușit să obțin o bursă, o mobilitate Erasmus. Am petrecut jumătate de an acolo și aveam să aflu că un întreg oraș, de o metropolă de aproape 1 milion de locuitori, vibra la fiecare meci al echipei locale care era de rugby. Eu eram, ok, veneam din România, foarte pasionat de sport în general, handball, basket, fotbal. Rugby-ul nu a ajuns pe radarul meu la momentul ăla. Dar aveam să dau peste un sport cu totul și cu totul aparte, în sensul în care promova o dimensiune socială așa cum nu o făceau poate alte sporturi. Și anume, rugby e un sport care pare destul de complicat, destul de fizic, și ce mi-a plăcut la el e că pentru a reuși, pentru a obține un rezultat, pentru a marca puncte, trebuie să câștigi teren, în timp ce ai o echipă în fața ta care te oprește fizic, încearcă să te oprească în a câștiga teren. Ori ca să își depășești adversarul, ai nevoie de coechipierii tăi, care îți devin camarazi cumva în lupta asta de a câștiga teren. Ori, știți cum, e ca la război. Când ești la război și stai de vorbă cu, nu știu, foști veterani, îți vor povesti întotdeauna cu multă căldură despre camarazii lor cu care au reușit să depășească anumite adversități, cu ajutorul cărora au reușit să treacă peste obstacole și s-au creat punți între oamenii ăia, oameni care, în mod normal, poate nu s-ar cunoaște, nu s-ar întâlni. E bine, datorită rugby-ului în cazul de față, dar sunt convins că asta se întâmplă și în cazul altor sporturi, au reușit să treacă dincolo de bula lor socială și, uite, acum au reușit să stabilească o legătură. Apoi, la rugby mai vorbim și de un alt lucru foarte important, și anume repriza a treia. După fiecare meci, după ce te-ai ciomăgit cu adversarul tău în teren, te duci și, eu știu, după caz bei o bere sau bei un suc sau ai un banchet efectiv cu echipa adversă. Deci nu numai că te apropie de oameni din, hai să zic, comunitatea ta, din cei care fac parte din, poate din localitatea ta, din clubul tău, dar te apropie și față de adversar.
încă o barieră pe care, iată, sportul poate să o dea jos. Și ăsta e motivul pentru care clubul pe care am încercat să-l pornesc în Băicoi acum 10 ani, am considerat că e foarte potrivit rugby-ul. Astfel că am început în 2011 cu ajutorul câtorva persoane mai înzestrate ca mine în ale sportului. De ce zic înzestrate? Pentru că eu nu am practicat rugby, nu am fost legitimat la niciun club sportiv, nici de fotbal, nici de nimic. Am jucat fotbalul meu pe Maidan, dar cam atât. Și primii oameni care mi-au sărit în ajutor au fost comunitatea rugbistică, care, mă rog, am scris puțin pe câteva forumuri de rugby, uite, intenționez să fac treaba asta. Din aproape în aproape am reușit să ajung la un profesor de educație fizică, domnul Neagu, care a zis, bun, hai că te ajut eu, sunt din Ploiești, reușesc să ajung la Băicoi și o să mă ocup eu de antrenamentele copiilor dacă tu o să reușești să-i aduci. Ceea ce exact asta s-a întâmplat. Ok, am făcut un mic tur prin școli, am povestit copiilor, uite, intenționăm să dăm drumul la un club în orașul nostru. La momentul ăla, în Băicoi, exista doar un singur club și era unul de fotbal, nici măcar nu avea secție de copii. Deci copiii au primit cu destul de multă bucurie inițiativa asta, astfel că la primul antrenament, într-o zi ploioasă de octombrie, ne-am trezit cu 30 de copii la stadion. Un stadion care la momentul ăla era al echipei de fotbal locale. Și domnul Neagu, un voluntar, cineva complet din afară, care nici nu mă cunoștea până la momentul ăla, a hotărât să-și doneze un pic din timpul lui, astfel încât să țină niște antrenamente cu copii. Cu domnul Neagu au venit și copii de la el din clasă, din clasa 12, dar era profesor de liceu și a venit un anume Mișu, care 10 ani mai târziu este și acum alături de noi la club și antrenează copiii și el nu e antrenor de rugby, are timpul lui liber, are profesia lui, e, mă rog, inginer acum, dar datorită sprijinului lor am reușit să oferim niște antrenamente, niște oportunități de mișcare copiilor de la mine din localitate. Ok, și unde e combaterea sărăciei, care e treaba cu incluziunea socială? Mă rog, sloganul ăsta pompos, totuși unde se regăsește el? Aveam să aflu destul de curând că simpla practicare a sportului deja generează niște schimbări în viața, mă rog, copiilor de la noi, de la club cel puțin. La aproximativ cam jumătate de ani de la momentul înființării clubului, stăteam de vorbă cu Gabi, un copil, la momentul ăla avea 11 ani, și mi-a spus că ce bucurie pentru el că vine la antrenamente, antrenamentele având loc în cealaltă parte a orașului și că el nu mai fusese niciodată în cealaltă parte a orașului până la momentul ăla. Vorbim de orașul Băicoi, 17.000 de locuitori, o lungime de 7-8 kilometri. Era foarte ciudat. Cum adică să ajungi în cealaltă parte a orașului? După aia, ca să aflu că de fiecare dată când facem câte o deplasare la Constanța, la mare undeva, căci sunt echipe de rugby și acolo, cred că în fiecare an dau de 2-3 copii, în primii ani și mai mulți, care se duc pentru prima dată la mare. Deci n-au reușit să ajungă la mare pur și simplu, ceva care pare foarte la îndemână și foarte accesibil, poate pentru mulți alți copii. Ei bine, cel puțin pentru o parte din ai mei de la rugby, de la Aurora, nu se mai întâmplase până la momentul ăsta. Deci, din start, sportul, în cazul de față, rugby-ul de la Băicoi, a deschis o mică poartă către restul lumii. A reușit să-i scoată pe copii un pic din bula lor, din mica lor comunitate, și i-a expus unui proces de învățare. Au cunoscut lumea din afară. Mergând puțin mai departe, amploarea clubului a crescut spre uimirea mea, încât a trebuit să ne mutăm de la stadionul unde ne aflam la momentul respectiv. Ajunsesem vreo 60-70 de copii care veneam constant la antrenamente și cam incomodam clubul de acolo, ceea ce era în regulă și am putut să înțeleg. Așa că ne-am căutat o nouă casă. Din fericire sau nefericire, în Băicoi mai exista un alt stadion, o bază sportivă destul de serioasă la un moment dat, dar zăcea abandonată la momentul acela. Așa că, bun, am găsit-o liberă și ne-am mutat acolo. Dar fiind
neamenajat, am zis, măi, totuși, suntem 60-70 de copii, hai să încercăm să avem și noi niște vestiare, să arate ceva mai bine. Dacă vrem să facem mai multe pentru copii, avem și noi nevoie de o casă mai serioasă, nu putem să îi ținem în condiții, eu știu, poate insalubre. Am încercat în prima fază chiar cu copiii să eliberăm puțin vestiarele de acolo, am făcut puțin curat, am scos, mă rog, seringi, sticle, tot felul de deșeuri, căci baza aia sportivă până la momentul ăla era, repet, a nimănui și era folosită drept loc de parcare pentru unele mașini sau chiar pășteau și câteva vaci și, mă rog, era folosită și în diverse scopuri recreaționale de către, mă rog, diversi. Dar totuși nu ne descurcam. A renova o bază sportivă nu e chiar așa la îndemâna tuturor, da? Ne-a sărit în ajutor Mădălina, o persoană foarte dragă mie, care se întâmpla să lucreze la o companie destul de serioasă din zonă și datorită ei ea a reușit să mobilizeze o bună parte din angajați și mai departe și restul comunității băicoene să vină la stadion și să începem, să lucrăm la vestiare mai serios, să punem o faianță, să punem o gresie, să renovăm gardul, să montăm buturi, că era de fotbal stadionul ăla la un moment dat. Și ne-am trezit la un moment dat cu un mega eveniment, unde au venit, cred că, aproape vreo 100 de oameni, ca să finalizeze munca ce se făcuse până atunci. Și ne-am trezit că Aurora Băicoi avea o casă, avea un spațiu pentru 100 de copii, în care să se zbenguie, să alerge aproape zilnic în voie, și totodată să și învețe un sport, rugby. În continuare, unde e intervenția, cum anume reușim să ameliorăm calitatea vieții copiilor, se deschide într-adevăr o lume către o fereastră către lume, o ușă către restul lumii și totodată rugby în particular și sportul, că încă o dată lucrurile astea se regăsesc și la alte sporturi. Poate să-ți deschidă o cale și către educație. În România există licee cu profil sportiv care, mă rog, sunt în căutare de copii care au ceva abilități în sportul respectiv și pot să le ofere cazare și masă în măsura în care își doresc să se pregătească în sportul respectiv. În cazul nostru, rugby, cele mai multe cluburi le găsești, cele mai multe licee cu profil sportiv cu specializare în rugby le găsești la București, astfel că în toți cei 10 ani, cred că am reușit să trimitem aproape 40 de copii care primeau cazare și masă gratuită la liceu și făceau rugby și aveau o șansă să nu renunțe la școală în clasa 8, acum, din păcate, unii o mai făceau. Și reușeau să continue în felul ăsta. Ba mai mult, partea cu cazarea și masa e foarte importantă. Poate nu vă imaginați, dar ne trezeam deseori la antrenamente, la meciuri, mergeam la câte o competiție și venea câte un copil și mă doare burta și, ok, dar de ce te doare burta? Păi n-am mâncat în dimineața asta. O dată, două, trei ori, din ce în ce mai mulți copii care regăseam problema asta, ok, și ne-am obișnuit, am început să aducem sandvișuri, banane, ca să aflăm de fapt că, băi, nu era mâncare în dimineața aia, în frigider, la copilul respectiv. Deci, cazarea și masa aia, gratuite, chiar reușeau să genereze un impact pozitiv în viața copiilor. Ne-am dezvoltat și mai mult un pic. Am zis, băi, ok, e că poate nu e suficient cu mâncarea. Totuși, să fim conștienți că avem copii care au probleme, sunt pe punctul de a rămâne cu origenți, sunt pe punctul de a nu intra în examenul de capacitate sau se gândesc să renunțe la ideea de a da mai departe la o școală profesională sau la un liceu. Aici a apărut Bianca în scenă, un alt voluntar, altcineva care a dorit să-și doneze din timp și a zis, mai, dar vezi că lângă stadion avem o căsuță acolo care e abandonată, un spațiu de 100 de metri pătrați, o poveste foarte similară cu cea a restului stadionului, pe care am reamenajat-o și am transformat-o într-o mică sală de clasă, unde a venit mai departe un anume Bogdan și a început să țină cursuri de pregătire la matematică pentru câțiva copii. Ok, nu au fost foarte mulți, aproximativ 10 dintre ei și pe unul am reușit să-l ajutăm să nu mai rămână corigent la matematică, pe altul a reușit să ia o notă
de trecere la capacitate, altul a avut o relație suficient de bună cu matematica în urma cursurilor, astfel încât, da, hai că o să continui și o să mă duc la școala profesională. Mici victorii educaționale pe care le-am înregistrat, datorită faptului că acei copii au venit la Aurora și au fost expuși la niște experiențe educaționale care le-a continuat parcursul în școală. Impactul asupra vieții lor, cred eu că o să fie unul pozitiv. Nu știu dacă o să fie o viață de complet succes, orice ar însemna asta, dar cu siguranță au motive să fie încrezători în propriile forțe, datorită faptului că, uite, acum pot să continue cu școala. Am avut situații în care am reușit să aducem câțiva dentiști să se ocupe de dinții copiilor, pentru că dantura lor... Am avut copii care nu au ajuns niciodată la dentist, efectiv. Părinților nu și-au permis. E un serviciu medical relativ costisitor, dar datorită faptului că au venit la noi la club, au putut să beneficieze și de serviciul ăsta. Apoi, ca să faci un sport, întotdeauna trebuie să ai o viză medicală. Ai nevoie de un doctor care să se uite la tine. Băi, ești apt de sport, ești în regulă. Din păcate am pierdut copii din cauza asta, pentru că le-am descoperit câteva problemuțe la inimă, nu respirau corect, dar măcar au aflat din timp că, uite, e ceva ce ar trebui să gestioneze și lucruri de care ar trebui să se îngrijească. Sunt tot felul de probleme cu care mulți dintre copiii se confruntă și care ar putea să le afecteze parcursul în viața lor de zi cu zi. Și ar putea să îi împiedice să-și realizeze potențialul maxim, dar impresia mea e că sportul, cel puțin prin experiența Aurora, poate să aducă poate să producă un efect pozitiv. Sigur, nu am reușit întotdeauna. Am avut și câte un insucces aici colo, am pierdut copii, n-am știut cum să ne adresăm lor. Au avut nevoie de o abordare separată pe care noi nu am înțeles-o, n-am știut să o producem. Întotdeauna este loc de mai bine, dar convingerea mea este că sportul, cluburi similare Aurorei, pot să amelioreze calitatea vieții. Și e foarte important ca intervențiile de genul ăsta să aibă loc cât mai devreme. O altă lecție pe care am învățat-o eu la UNICEF e că e mult mai eficient să faci lucrurile astea, să rezolvi, să combați probleme de sărăcie, de acces la servicii de educație sau sanitare, cât mai devreme. Pentru că atunci efectul este cel mai mare. Când ești deja adult și ai deja un comportament anume făcut, conturat sau nu știu, creșterea ta, inclusiv biologică, s-a produs într-un fel anume, e deja prea târziu. Mare lucru nu poți să mai schimbi. Așa că e bine să existe de preferat cât mai multe, cât se poate de multe Aurore. E bine ca și Aurora de la Băicoi să fie ameliorată. Așa că la momentul ăsta e și cazul să răspund la întrebarea cum anume să ne uităm la sport. În povestea mea am vorbit despre Mișu, despre domnul Neagu, despre Bianca, pentru că ei sunt pilonii clubului Aurora și lucrurile care s-au realizat la club în bună măsură s-au realizat datorită lor. Așa că consider că cel mai bine este să ne uităm la sport cu multă dorință de implicare, să ajutăm sportul să aibă impactul pe care ne-l dorim în comunitate. Vă mulțumesc!